Am început un proiect, să-i spunem mic, în ghilimele, de modificarea casei. Știi oare acea senzație atunci când te apuci de construcții și lucrurile merg ca unse și totul decurge exact așa cum ți-ai imaginat? Nici eu. Iar odată ce am zis asta, este clar că ceea ce urmează nu este o veste bună. Către finalul sezonului de construcții s-a întâmplat inevitabilul. Ca să vă arăt că nu glumesc cu așa ceva, ăștia sunt păpucii pe care îi foloseam când s-a întâmplat incidentul cu cărămida. Și acum, ca să vă arăt că nu glumesc și pe bune, a fost nașpa să pățești una ca asta, să te lovești așa cu o cărămidă. Haideți să vă și arăt care sunt urmările de la a nu purta o încălțăminte adecvată. Practic, asta este unghia de la piciorul meu. Întâmplare care s-ar fi putut evita complet dacă aș fi avut încălțăminte corespunzătoare. Nu așa ceva. Întâmplarea aceasta mi-a fost învățătură de minte, așa că mi-am cumpărat o pereche de bocanci de protecție pe care vi prezint acum, iar la final vă prezint concluziile după aproape 3 luni de folosire. Le-am cumpărat din, după cum bănuiți și voi, Lidl și hai să vedem ce se află și în interior. Talpa pare să fie de un element de cauciuc, nu pare la atingere o talpă extrem de aderentă, dar sunt convins că pentru ceea ce am eu nevoie o să-și facă treaba. Pielea la exterior, bombeul metalic se simte încă din poziția de aici, un material reflectorizant, după cum scrie și pe etichetă, te facă puțin mai vizibil dacă mergi și pe stradă cu el, probabil se referă la porțiunea de aici și posibil la cusături. Nu văd unde altundeva ar putea fi reflectorizant. Poate partea aceasta, poate aceste mici elemente, dar în rest este de culoare neagră. Pe interior sunt împlăniți, ați destul de bine, iar talpa la interior e destul de comodă la atingere, e în regulă. Se scoate și perechea lui. Mai am bonul fiscal, 99,99 lei. Avem un mic manual de instrucțiuni, bineînțeles disponibil în mai multe limbi, printre care și în română. Așa. Un material absorbant și asta este tot ceea ce se află în interior. După cum vedem și de pe cutie, este rezistent la străpungere în partea de jos, are talpă și cu absorbție de șoc, antistatic, bombeu metalic în partea din față, călcâiul cu absorbția șocurilor, respinge apa și respinge vântul. Clasa de protecție este la S3. Asta a fost tot deocamdată. Voi reveni cu o părere și după ce îi folosesc să văd cum mă simt cu ei, cum se comportă. Am folosit bocancii timp de aproape 3 luni și pe sezon cald și pe sezon rece, puțin sub 0 grade Celsius și nu mi-a fost fric cu ei. Dar hai să vedem acum testul pe care l așteptați cu toții. Un test cu cărămida de șamotă pe încălțăminte adecvată. Pe pielea mea, hai să testăm lucrul acesta. Absolut nimic. Bocancii au bombeu metalic și nu am simțit absolut nimic. Încă o dată. Hai să încercăm și de la o înălțime un pic mai mare. Deci, aproximativ la nivelul genunchiului meu, da? Nimic. Absolut nimic. Vârful lor se vede că este poate puțin murdar, dar nimic mai mult și nu am puțit absolut nimic. Alt avantaj de la bocancii aceștia este că pot să folosesc chiar și pe scânduri cu cuie. Ce se întâmplă dacă calc pe ele, cu acești bocanci? Pur și simplu amândoi cuiele. Încă 2 cuie aici. Bun. Dacă calci direct pe ele, evident că cuiul se va opri în talpă, nu o să pătrundă în talpă. Dar, în momentul în care încerc să calc pe ele și dacă le calc puțin înclinat, am rezolvat problema. Din nou, s-au îndoit fără nicio problemă. Talpa nu a pățit absolut nimic.
prin testele acestea, eu nu zic să mergi singur și să îți dai cu cărămiți peste picioare sau pur și simplu să mergi și orice cui îl găsești în calea ta să calci pe el. Nu asta e scopul acestui test. Este doar un test demonstrativ ca să-ți arăt că, într-adevăr, acești bocanci își fac treaba și pentru avarii accidentale îți pot proteja picioarele și să nu pățești ca mine să te trezești cu diverse răni. Până acum pot să spun că, într-adevăr, sunt niște bocanci de care sunt mulțumit. Ca și preț, sunt chiar foarte accesibili din punctul meu de vedere și pentru costul acesta chiar consider că sunt niște bocanci foarte buni pentru ceea ce îți oferă. Deocamdată, un lucru ce pot să spun clar legat de dezavantajele lor. Dacă lucrui pe un teren care este foarte alunecos, pe zăpadă sau foarte, foarte ud, pe piatră udă, de exemplu, nu este cea mai dreaptă talpă și trebuie să fii mai atent în situațiile respective. Dar pe teren, cum merg eu acum, pe pământ, nici petrece cu zăpadă, deci nu este absolut nicio problemă în folosința aceasta. N-am întâlnit nicio problemă până acum. Alt dezavantaj de care pot să menționez este că talpa nu este foarte flexibilă. Atunci când calc, ea nu are aceeași flexibilitate. Motiv pentru care nu sunt cei mai comozi de purtat dacă lucrezi o zi întreagă de dimineața până seara. Cu o pereche de ciorapi mai groși sau poate dacă îi pun niște tălpici în interiorul lor, poate o să mă simt mai bine atunci când îi port. Dar chiar și așa, cu aceste dezavantaje, tot pot să spun că sunt mulțumit de cum se comportă. Nu pot să spun că aș avea ceva împotriva lor. Într-adevăr, nu este produsul premium, da, așa este, dar, repet, pentru bănuții care am dat pe ei, consider că îi merită. Și îi merită din plin. Acestea fiind spuse, îți mulțumesc că m-ai urmărit. Nu uita să fii în siguranță și îți urez spor la lucru.